Copil fiind, cea mai mare bucurie a mea era să ascult povești, dintre care unele mi-au rămas și azi la fel de vii în amintire. Altele au mai pălit, pe altele le-am uitat cu desăvârșire. Am adus aici, în cartea asta, câteva din ele. Și dacă vor fi bine primite, voi da într-o zi un ciclu întreg de povești daneze. Cristian, ce faci? Tot mai înveți? Cine bate la ușă? Crăiasa zăpezilor? Ea e! Crăiasa zăpezilor a venit să te răpească. Știu eu, știu. Și voi rămâne singură. Și va trebui să plec după tine să te caut. Mi-e frică de ger, mi-e frică de viscol, să nu pleci. Nu-ți fie teamă. Nu e crăiasa zăpezilor, e mama. Cristian, ia uite-o pe spălătoreasa cea bătrână, săracă de ea. De-abia-și poate duce coșul cu rufe. Nu vrei tu să o ajuți? Da, da. Am lăsat deoparte toate orașele din Sealand și am ajutat-o. Spălătoreasa era o femeie blândă, bună. O mai ajutasem de multe ori. Am dus-o și acum acasă. Dar simțeam cum vine noaptea. Și a venit noaptea. A venit și orașele, toate orașele din Sealand, erau atât de necunoscute pentru mine încât îmi venea să plâng și întunericul din jur atât de dens, atât de dens. Cedeam singur pe întuneric și nu mă gândeam decât la orașele din Sealand. Și auzeam în gândul meu numai Sealand, Sealand, Sealand. Și cred că am adormit. Și deodată, așa, noaptea în vis... Cristian. Ce e asta? Ce se aude? Atunci, în noaptea aceea, atunci cred eu că m-am îndrăgostit cu adevărat de poveștile zăpezilor noastre albe. Atunci, în noaptea aceea, toate orașele din Sealand și-au trimis câte un sol să-mi spună istoria lor și astfel să învăț pentru a doua zi lecția de geografie. Adevărat în povești. Iată, eu nici nu mai știu cine sunt. Ba da, ba da, știu cine sunt. Am rămas la fel de mică și firavă, rătăcită într-o cupă de lalea. Dar ești degețica. Sunt degețica. Dar bucuria mea și râsul meu și tristețile mele le-am dăruit și în cherde. Îți amintești? Fetița din basmul crăiasa să pezi. E, cum nu ți amintești? Fetița care a plecat să-și caute prietenul pe care îl răpise crăiasa să peze și... O, dar cum se poate să nu-ți amintești? Mă mir! Drept să-ți spun, mă mir foarte tare! Cum o să uit? Mă gândeam doar la voi, la mine, la copilăria în care îmi visam plecările. Am plecat și eu. Cred că duceam cu mine în călătoria mea plină de peripeții ceva din dorul tău, care la început mă stingherea. Eram prea mică și dorul tău de plecări era atât de mare încât simțeam uneori cum mor sub apăsarea lui. Și acolo, pe sub pământ, rândunica cea moartă. Dar n-a murit. Bineînțeles, eu știu chiar mai bine decât tine. Doar eu i-am dat să bea apă, doar eu i-am dat viață. Dar la ce te gândești în clipa asta? Poate la mica sirenă. Și ea a dăruit viața. Mica sirenă, sunt tot eu doar. Știu, știu, și prin voi am plecat, am tot plecat mereu, ca un viking. Și la fel ca ei, la început rătăceam, rătăceam, fără să cunosc steaua polară. O stea? Poate era chiar lumina ta. Vorbești atât de frumos, mica mea degețica. De data asta vorbeam pentru mica sirenă și pentru mica dansatoare, îndrăgostită de un soldat de plumb. Călătorim mereu împreună, mereu. Suntem niște vikingi rătăcitori. Cunoști o stea din constelația girafei? Ei, vikingii o cunoșteau. E o stea foarte apropiată de polul nord în țara renilor și numele ei e Tyr. Ochiul luminos al stelei e călăuza oamenilor plecați pe mare. Când vikingii plecau departe, cântecul stelei Tyr îi urmărea pretutindeni. Tyr e credincioasă călătorilor. Pe drumuri de apă ea îi însoțește, negurile nopțile de stramă, veghea nu-și o curmă niciodată. Și eu plecam odată cu voi, cu fiecare basm, parcă mereu și mereu după steaua Tyr. Și în haina basmului
Dincolo de ea, am spus întotdeauna ceea ce altfel n-aș fi putut să spun. E drept, am fost îndrăgostit de teatru, am scris mult, mult teatru și romane, am și jucat pe scenele din Copenhaga, dar nicăieri și nici unde nu m-am simțit mai bine. Cam basmele cu noi.